Bine ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iunie, mai precis perioada cuprinsă între 8, și 14 iunie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, desigur, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și desigur vreau să le mulțumesc încă de la începutul lecturii tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, like-urilor, gesturilor de apreciere și gândurilor voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Dacă sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragilor, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Cum de alminteri, nu uitați să folosiți instrumentele puse la dispoziție de către YouTube pentru a vă exprima sprijinul, aprecierea față de acest conținut, cum ar fi like-ul, hype-ul, super like-ul, mulți dintre voi cu siguranță știu de aceste instrumente. Acum, haideți să vedem care este energia voastră generală pentru această nouă săptămână de iunie. Și avem un nu categoric. Așteaptă. Amână decizia ta. Fă o pauză. Spune nu. Atât de categorică. Este o energie de confirmare a ceva ce pe voi vă frământă. E ca și cum nu este ceva nou. Îți confirmă ceva ce tu deja simți. Cumva reprezintă acea linie adevărată a lucrurilor. Te poți, nu știu, vă puteți simți ghidați, de exemplu, să faceți o pauză sau foarte bine să spuneți nu. Este un mesaj de oprire, de amânare a unei decizii sau unor decizii, un moment potrivit pentru ca voi să nu acționați imediat și să apare această necesitate a unei pauze, a unei reevaluări înainte de a spune da sau înainte de a acționa. Sau poate, nu știu, o situație care nu este încă pregătită pentru a trece la acțiune, așa că nu vă grăbiți, nu este încă momentul. Bun, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 8-14 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Și vouă, ca și la celelalte zodii, vreau să vă spun dacă încă se mai aude. Eu, din ce am reușit să fac, să nu se mai audă zgomotul de fond, care s-a auzit și anul trecut în vară când a trebuit să folosesc aerul condiționat. Chiar am vrut ca lecturile mele să fie cât mai fără probleme, în așa fel încât voi să le ascultați cât mai bine și pentru asta am achiziționat și aceste microfoane pentru a reduce zgomotul de fond și bineînțeles că în momentul în care îmi editez eu singură clipurile mele, voi încerca să-l atenuez cât se poate de mult în așa fel încât să nu fie deranjant atunci când îmi ascultați lecturile și sper să îmi și iasă, dar este un rău necesar, să spunem așa, pentru că eu stau într-o căldură fabuloasă în timpul verii și este foarte complicat, nu doar să fac lecturile, este complicat și să trăiesc. Așa că sper să nu vă deranjeze foarte tare și să mă puteți auzi cât mai bine. Haideți să vedem acum, dragii mei dragi, ceva important pe partea bănuților. Uite că era să vă arăt surpriza, dar nu, surpriza rămâne la final. Dragilor, haideți să le și clarificăm un pic.
Uite pe partea muncii ce bine stați. Haideți să vedem. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Săgetător, asul de bâte pentru săptămâna 8-14 iunie. Clarificăm. Le lăsăm. Clarificăm judecata. Clarificăm judecata. Ia să... că e aici. Le lăsăm așa, haideți să mai încercăm. Clarificăm judecata, te rog. Clarificăm 6 de monede. Clarificăm 9 de bâte. 9 de bâte, te rog. Clarificăm 9 de bâte. Și clarificăm surpriza săptămânii. Opa, aici nici n-am stat pe gânduri. Bun, haideți să vedem ce se întâmplă cu partea asta profesională. Foarte multe cărți avem aici. Dragilor, asul de bâte. Asul de bâte pe partea asta profesională îmi vorbește foarte mult de un moment în care poți începe un job nou, un proiect nou, o idee care vă place. Și poate chiar unii dintre voi vreți să vă deschideți, nu știu, poate vreo mică afacere. E foarte creativă. Se lansează, poate un proiect personal. Începeți un curs, aveți energie, aveți curaj, începeți activități creative care vă plac. Unii dintre voi chiar puteți să vă transformați în creator de conținut, cum sunt și eu, de exemplu. Sau să organizați un eveniment în care să vă ajute foarte mult în cariera voastră profesională, da? Care vă inspiră, vă motivează. Cum de-al minteri, chiar și pentru cei care aveți deja un job, apare ceva pozitiv cu colegii de muncă, cu partenerii voștri de afaceri, colaboratorii voștri. Există ceva care pe partea muncii este benefic pentru voi. De unde provine? Și aici este interesant. Provine... Lucrurile se mișcă foarte, foarte rapid. Și dacă zodia pești vă spune ceva și aici puteți fi voi, da, o regină de bâte, pentru că reprezintă zodiile de foc. Asta să le punem noi un pic așa. Să vedem. La un eveniment posibil, la un eveniment, să fii, neapărat să fii cunoscut pe cineva, dar un anumit eveniment important alături de persoane cunoscute vouă, o echipă, să spunem așa, ceva s-a început să se miște foarte rapid. Au apărut poate schimbări, vești importante, o aprobare foarte rapidă pentru un job sau pentru un plan sau o decizie neașteptată în care voi a trebuit să acționați foarte rapid. Chiar dacă, mare atenție, cu luna aici, aș spune că situația nu a apărut atât de clară la început. Posibil să fi avut și parte de informații nu tocmai complete, de tot felul de promisiuni care vouă nu vă sunau foarte clar. Posibil iară să se fi creat anumite confuzii, că e între voi și anumiți asociați, că e între voi și colegi, sau că e între voi și cadrul în care voi vreați să faceți respectivul proiect. Așa că ați fost nevoiți să verificați informațiile înainte de a lua decizii importante sau înainte de a lua, de a accepta această confirmare vis-a-vis de un contract sau vis-a-vis de o promisiune. Lucru care s-a întâmplat cu acest 10 de cupe. Se pare că ați intrat ori într-o echipă mai armonioasă, ori că ați început un proiect care să vă aduce bucurie, vă aduce această pasiune și entuziasm, să pur și simplu ați primit acea recunoaștere în sfârșit, care face ca voi să vă simțiți că munca voastră chiar contribuie la ceva mai mare și că sunteți în locul potrivit. Lucru care
vă scoate în evidență cu această regină de bâte, vă dă mult mai multă încredere, tocmai de aceea aș spune că pe partea asta a muncii cu acest as de bâte sunteți foarte motivați, sunteți în sfârșit, aș spune, vi se oferă acea oportunitate pe care voi o așteptați de mult, pe care voi v-ați dorit-o și ați pus pasiune în ea. Pe partea banilor avem judecata care vine dintr-un alt arcan major, îndrăgostiții. Și dacă zodia Gemeni vă spune ceva, ce pot eu să vă spun vis-a-vis de bani, că voi ați luat posibil o decizie financiară ținând cont foarte mult de principiile și valorile voastre. Poate că ați făcut anumite economii pentru un scop foarte important sau poate că ați colaborat și cu alte persoane tocmai pentru a obține o anumită stabilitate. Poate ați colaborat cu vreun partener de afaceri, partenerul vostru de viață, sau v-ați împărțit, ca să zic așa, cheltuielile pe ceva în comun, pentru un proiect în comun, pentru un plan în comun, cu altcineva, în mare parte pentru cei care au pereche, în primă fază cu perechea voastră, dar pentru ceilalți cu altcineva care avea același interes ca și voi. Acum, cu judecata aici aș spune că apare șansa ca voi ori să corectați anumite greșeli făcute anterior, legate de o refinanțare financiară sau legate de încheierea unor datorii sau legate de o alegere financiară pe care ați făcut-o cu ceva timp în urmă, care are legătură cu o altă persoană și în sfârșit lucrul ăsta se poate finaliza, se poate rezolva această situație financiară sau acest scop în comun. Acum putem vorbi și de o dorință de-a voastră mai veche, care în sfârșit în această săptămână cumva, pe care poate n-ați putut să o duceți la bun sfârșit din lipsa banilor. Acum poți să spui, domne, în sfârșit acum pot, nu știu, să mă duc în cutare loc, mi-am dorit de o grămadă de timp, am făcut economii ca să ajung acolo și în sfârșit în această săptămână se întrevede posibilitatea ca voi să duceți la bun sfârșit ceva la care v-ați gândit de ceva timp din trecut. Da? Este șansa ca voi să aveți chiar un posibil venit suplimentar sau, nu știu, o recompensă care să vă ajute să încheiați poate un proiect la care ați lucrat de multă vreme sau pur și simplu să faceți ceva ce era cumva rămăsese decât în faza de proiect, să-i spunem așa. În relație avem un 6 de monede și un paj de cupe. Șasele ăsta de monede aduce o energie karmică, mai ales când e vorba de relații. Și nu numai, de-al minteri. Aș spune că relația voastră poate să cunoască un soi de, cum să-i spun eu, de atenție din partea partenerului vostru. Este o săptămână în care voi chiar vă puteți consolida și mai bine legătura. De ce? Pentru că vor veni niște gesturi de apreciere, niște gesturi de atenție. E ca și cum perechea voastră vă oferă această atenție de care voi aveați nevoie. De ce? Pentru că avem acest paj de cupe. Acest paj de cupe îmi vorbește de mesaje, gesturi romantice, neașteptate. Acum nu știu dacă partenerii voștri au vreo legătură sau nu cu zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Important este că apar aceste gesturi neașteptate, apar aceste surprize. Poate că veți primi o invitație, nu știu, haide să petrecem weekendul ăsta împreună. Sau tot felul de declarații de afecțiune, comunicarea emoțională dintre voi nu face altceva decât să reînnoiască, poate,
conexiunea dintre voi. E ca și cum în sfârșit vine și reversul medaliei, ceea ce voi ați oferit cu ceva timp în urmă, e momentul să primiți înapoi. Da? Este o mână începe să spele pe cealaltă. Cei care sunteți singurei, voi aveți aici un 9 de bâte. Sunteți în... și aici foarte bine cred eu că s-ar canaliza această energie în a spune, ia o pauză și spune că nu. Avem lumea, 2 de bâte și un 6 de bâte. Dragilor, de aici provine acest 9 de bâte. Aș zice că voi trebuie să fiți în continuare destul de atenți, destul de vigilenți poate la o anumită persoană, la o anumită energie, relație, să nu vă lăsați prinși, ca să spun așa, în tot felul de situații care nu știu cât de benefice vor fi pentru voi. Cumva trebuie să fiți un pic mai selectivi atunci când faceți alegeri sentimentale. Asta îmi spune acest 9 de bâte. De ce? Pentru că nu știu dacă o conexiune cu străinătatea, cu cineva din străinătate, sau poate o călătorie în străinătate, sau poate o etapă care tocmai s-a încheiat, are legătură cu această energie a lui 9 de bâte. Dragilor, eu aș spune că e posibil ca voi să fi trecut prin multe și încă tocmai toate aceste multe lucruri prin care ați trecut să vă facă un pic mai precauți. Nu văd o energie în care voi să vă aruncați așa cu capul înainte. Sunteți mult mai atenți, observați, testați terenul. Ideea că avem lumea aici, care, cum am mai spus, dacă nu reprezintă o călătorie, o conexiune cu cineva din străinătate, poate să arate o încheiere de ciclu. Pentru unii dintre voi, nu știu, poate să reprezinte depășirea unei vechi povești de iubire sau a unei dezamăgiri pe care voi la un moment dat ați avut-o în viața voastră. Dar pe de altă parte, 2 de bâte nu este neapărat o carte de acțiune propriu-zisă. Eu aș spune că este o carte de planificare, de analiză. Ce fac? Ies din zona mea de confort sau nu? Ce aleg acum? Și vine, bineînțeles, acest 6 de bâte care ne vorbește de mai multă încredere, de validare. Așa că mesajul a spune că nu este momentul, tocmai de aceea ne legăm de această energie, spune că nu mai amână un pic. Nu este momentul să vă aruncați brusc într-o nouă relație. Mai degrabă aș spune că sunteți într-adevăr aproape de un nou început, poate mai mult decât credeți, dar nu vă grăbiți încă să luați o decizie. E ca și cum cărțile vor arăta, îți arată șansa, îți arată oportunitatea, dar în același timp te pune și în gardă și spune, știi, nu este nevoie să alegi imediat. Așa că tind să cred că această energie atât de categorică este foarte mult pentru cei care sunteți singurei. Da? Pentru că apare posibilitatea ca voi să închideți definitiv un capitol, să priviți către ceva nou, totuși energia săptămânii vă cere să nu vă grăbiți, să observați, să analizați, să lăsați lucrurile să se așeze înainte de a lua o decizie importantă. Haideți să vedem acum și care este, uite, surpriza săptămânii, cine o aduce? Pusnicul, dragilor. De ce? Din cauza unui 5 de monede. Avem aici zodia Fecioară, poate rezonează cu unii dintre voi. Ce ne spune Pusnicul? Pusnicul, pe partea asta de surpriză, exact la asta ne zice: nu te grăbi, analizează, reevaluează. De ce? Pentru că acest 5 de monede poate să ne vorbească, cum să spun eu, e legat, poate să fie legat și de bani. Surpriza săptămânii poate avea legătură cu orice domeniu al vieții, cu orice situație care este de interesul vostru. 5 de monede
E ca și cum ți-ar spune, știi, chiar dacă vin poate anumite provocări financiare, da? Anumite restricții, trebuie să te adaptezi la ele, dar nu oricum, ci după o atentă analiză. Pusnicul în această situație te îndeamnă să vezi, cum să spun eu, să petreci, să spunem așa, un pic în solitudine, tocmai pentru a reflecta și mai bine, pentru a vedea de fapt cum stau lucrurile, pentru a analiza, a planifica înainte de a lua o decizie importantă. Deci se confirmă, desigur, și surpriza săptămânii confirmă această energie, dar nu vă grăbi. Haideți să vedem acum și care este mesajul final. 3. Voi bateți recordul. E prima zodie care mi-a ieșit 3 mesaje. Spune așa: îmbrățișează schimbările într-o manieră, se spune, destul de rapidă. De ce? Pentru că ești full echipat. Adică vă puteți adapta foarte bine și nu mă miră, voi fiind un semn mutabil alături de pești, fecioară și gemeni, de obicei voi găsiți maniera să vă adaptați și chiar să scoateți profit din noile energii care apar în viața voastră, așa că nu este de mirare. Da? Sunteți full echipați. Sunteți obișnuiți cu acest lucru. Și aici avem numărul 5, poate să reprezinte ceva pentru unii dintre voi. Avem numărul 22, număr maestru, și avem balena, rechin, care ne spune așa: lasă-ți inima să te ghideze. Ai în interiorul tău o mapă internă. Acea mapă îmi cer scuze, am spus-o în spaniolă, hartă. Deci aveți în interiorul vostru acea hartă interioară care vă ghidează. Este un moment bun în această săptămână totuși să vă ascultați și ce vă spune instinctul, intuiția, inima voastră, sufletul vostru. Și desigur mai avem și folosește-ți toate simțurile. Exact ce spuneam, fii rațional, dar folosește și intuiția și instinctul. Ascultă-ți semnalele propriului organism, mai ales cel de al 6-lea simț. Nu întâmplător ni se spune de al 6-lea simț, care este intuiția. Partea noastră intuitivă, chiar și instinctele noastre, care de multe ori ne îndeamnă să ne oprim. Deci se păstrează, al 3-lea mesaj chiar păstrează această energie a întregii lecturi de a nu te grăbi, de a mai aștepta un picuț. Da? Bun, dragilor, cam aceasta este lectura voastră, cam acestea sunt mesajele pentru voi pentru această nouă săptămână de iunie. Eu vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și, desigur, nu uitați, până data viitoare când ne vom reîntâlni, nu uitați, dragii mei, sunteți suflete frumoase, așa că gândiți înalt, zburați înalt și lăsați, desigur, ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.